1, 2, 3 și start! Pac! 1, 2, 3 și start! Adi! Tare, tare face mami! Ce face? 1, lasă mami! 1, 2, 3, mamă, ce pârțuri mari! 3 și start! Nu bine, mami, nu mai pot. 1, 2, 3 și start! Start! Ce face? Hai! 1, 2, 3 și start, fraților! Prinde! Prinde! Încă o dată beau. Acum. Trebuie să ridice mai mult pe lui, mai sus. 1, 2, 3 și stop! Prinde-le! 1, 2, 3 și stop! Două dițe, două bebele se iau. Două dițe. Bate două dițe la mama. Cine bate două dițe? Cine bate două dițe? Nu! Că cu palmile. Ai grijă de mânuța lui față. 1, 2, 3 și start! Stai să văd. Stai că acum înregistrez. După aia ne uităm. 1, 2, 3 și start! Stai să ne prind.